Bună ziua, dragii mei, și bine v-am găsit la Floare de Lumina Vieții. Astăzi aș vrea să încep cu o poveste. Povestea a doi oameni care au plecat într-o lungă călătorie, cea a vieții. Aceștia au luat startul împreună și au început să parcurgă kilometru după kilometru, sau mai bine zis, an după an. S-au maturizat trecând prin toate etapele, au acumulat experiență înfruntând uneori greutățile vieții, alteori explodând de bucurie. Lăsau în urmă trecutul, priveau cu încredere viitorul și trăiau din plin prezentul. Până într-o zi, când unuia dintre ei i-a zburat gândul la copilăria lui, care nu fusese deloc una fericită, apoi la părinții, care plecaseră pe lumea cealaltă. Și atunci, ceva straniu s-a întâmplat. Bărbatul a dispărut din prezent și s-a dus după mintea lui să retrăiască acea etapă din viață. Și după ce s-a adâncit bine în trecutul lui, a dorit să revină, dar nu se putea atât de repede pe cât ar fi vrut. Astfel, atunci când s-a dezmeticit, a realizat că pierduse o perioadă importantă din viața lui. Și-a promis că își va struni gândurile, să nu mai rătăcească în trecut, și a pornit din nou la drum. Dar ce să vezi, de data aceasta s-a gândit cu frică la viitor, fiindu-i teamă de necunoscut. Brusc a rămas încremenit pe loc, picioarele refuzând să avanseze către ceva neștiut. De-abia după un timp a reușit cu greu să își aducă mintea în prezent. Și tot așa. Gândurile îi zburau ba în trecut, la divorț, la pierderea serviciului, la problemele de sănătate, ba la viitorul aflat în ceață. Și din când în când mai venea în prezent, doar pentru a constata cât timp pierduse din viață și cât de avansat era prietenul lui. Pentru că în timpul acesta, celălalt bărbat parcursese un drum frumos, ușor și mai ales plin de realizări. De ce? Ei bine, acel om făcuse o descoperire, găsise cheia împlinirii dorințelor. Iată ce făcea acesta. Își trăia viața în prezent, conștient de tot ce era în jurul lui. Acceptase, vindecase și se împăcase cu evenimentele nefericite din trecut și le făcuse mici, până la dispariție aproape. În schimb, le amplificase pe cele fericite și ori de câte ori își dorea ceva cu ardoare, se ducea în urmă la cele mai bune evenimente și lua de acolo emoția și energia pentru a proiecta visele lui în viitor, care, culme, se materializau rând pe rând. Iată cum a înțeles fiecare persoană să se folosească de puterea gândului și de imaginația sa. Dragii mei, trecutul, prezentul, viitorul, fiecare are un rost, fiecare are un timp. În fizica cuantică, toate există simultan, într-o spirală ascendentă a existenței. De ce? Tocmai pentru a ne putea folosi de ele, modelându-le. Gândiți-vă cum ar fi fost să fim construiți în așa fel încât să uităm fiecare zi care trece. Sau dimpotrivă, să nu știm ce înseamnă ziua de mâine, nefiind dotați cu imaginație. Și să trăim mereu doar ziua de azi. Vă dați seama ce haos ar fi fost? Nu am fi putut acumula niciun fel de cunoștințe și nu am fi putut evita să facem aceeași greșeală de 2 ori. Și fără speranța zilei de mâine, ce am fi fost? Niște muribunzi. Noi nu am descoperit încă tâlcul timpului, despre care se vorbea încă din antichitate. Nu știm dacă e real sau nu. Eminescu spunea că trecutul și viitorul sunt în sufletul nostru, așa cum o întreagă pădure se află într-o singură ghindă, sau un cer infinit se oglindește într-o picătură de rou. Cu toate acestea, vedem foarte clar că trecutul poate fi o trambulină care ne aruncă spre un viitor mai bun, sau poate fi o gaură neagră care ne dezintegrează, o mlaștină care ne prinde și ne înghite. Depinde ce eveniment din trecut alegem să vizităm cu mintea noastră. Dragii mei, s-au făcut studii care spun că pierdem 7 minute din viață la fiecare revenire din amintirile negre. Timp necesar pentru a reintra în starea de dinaintea gândului. 7 minute înmulțit cu 10 de gânduri care o iau singure razna sau în care ne complacem din autosabotare. Cât ne dă?
ne permitem noi să pierdem tot acest timp când știm că viața noastră e atât de scurtă? Viitorul poate fi o pânză albă uriașă pe care noi desenăm zilnic cu ochii minții tot ce ne dorim. Sau poate fi un tablou gata pictat de fricile din mintea noastră. Și ne batem joc de viața noastră, trăind sub teroarea viitorului, plăzmuit tot de noi. Apoi regretele. Altă capcană. De ce să-ți pierzi timpul cu ele? Mai poți repara ceva? Atât ai putut să faci cu mintea de atunci. Dar tu oricum nu mai ești omul acela. Ai evoluat, te-ai transformat cu fiecare întâmplare și emoție din viața ta. După ce mergi la școală, niciodată nu mai vei fi copilul de dinainte. La fel după prima iubire, după primul copil, după o boală gravă sau după moartea părinților. Celulele noastre se reînnoiesc zilnic. Organele noastre se reînnoiesc la câțiva ani. Fiecare în ritmul său. Ne transformăm. Și așa e normal. Evoluția stă la baza tuturor lucrurilor. Omul care ești acum e suma tuturor evenimentelor și a persoanelor aflate pe drumul vieții. Cu siguranță nu ești o singură întâmplare. Așa cum o mâncare este suma ingredientelor și a procedeelor de preparare. Uneori nici nu mai seamănă cu ce a fost la început. Omul a fost creat să evolueze, nu să stea pe loc, nu să involueze. Purtăm cu noi un bagaj care ne-a fost sortit, care ne dă o identitate și mergem către o destinație care se schimbă mereu în funcție de gândurile noastre. Dar trebuie să fim atenți pe unde călcăm și ce întâlnim pe drumul nostru. Dragii mei, trecutul, prezentul, viitorul, fiecare are un spațiu propriu, de unde nu poate evada decât dacă ne ducem noi și îl luăm de mână. Dacă vizităm prea des trecutul nefericit, acesta ne urmează ca o umbră, care apoi se întinde, întunecă prezentul și înghite viitorul. Dar pentru a clarifica, haideți să luăm 3 exemple de oameni care trăiesc doar în prezent, doar în trecut sau doar în viitor. Cu siguranță ați cunoscut persoane care se folosesc de copilăria lor ca scuză pentru eșecuri sau pentru faptul că nu fac nimic cu viața lor. Dacă copilăria a fost una nefericită, de fiecare dată când le dai o sugestie, se năpuste să-ți dea în cap cu povestea lor, spusă cu lux de amănunte, și până nu te lasă lat, nu se opresc. Ei, așa-ți trebuie, de ce te-ai băgat? În schimb, dacă copilăria a fost una fericită, iar ei acum nu sunt deloc realizați, vor încerca să-și spele imaginea cu acea perioadă fabuloasă din viața lor. Dar și aceștia își plâng de milă, pentru că nu și-au putut oferi nivelul de trai pe care părinții li l-au asigurat cât au trăit. Aceștia își neglijează familia trăind numai în trecut, atunci când au fost fericiți. Acum să-i vedem pe cei care trăiesc numai în prezent. Nu învață nimic din greșelile trecutului, nu acordă nimănui merite pentru dezvoltarea lor. Viitorul nu îi interesează, doar clipa prezent. Și atunci nu fac economii, nu trăiesc sănătos și nu au instinct de autoconservare. Și iată că am ajuns și la cei care trăiesc doar în viitor. Ei văd trecutul și prezentul ca pe un balast care îi îngreunează. Sunt visătorii care pot da marile invenții, dar la un nivel mai mic, de om obișnuit, este individul cu capul în nori, care nu își poate susține familia financiar, care trece peste rude și prieteni și merge înainte doar cu cei pe care îi consideră interesanți și potriviți în tabloul viitorului. Oameni buni, trăiți în prezent, conștienți de trecutul și viitorul vostru. Nu vă gândiți că veți putea petrece timp cu copiii, că veți face lecțiile cu ei sau că îi veți educa după ce vă mai liniștiți, mai strângeți bani sau mai știu și eu ce. Nu vă gândiți că vă veți ajuta și vizita părinții atunci când veți scăpa de alte obligații. Timpul nu vă așteaptă și nici nu se mai întoarce. Toate se fac la vremea timpului respectiv. Trebuie să trăim cu toate odată, dar să știm cum. Pentru că trecutul va fi mereu în noi, prezentul ne face reali, iar viitorul este visul nostru de mai bine.
să acceptăm cine suntem și să nu fim nefericiți doar pentru că am fost la un moment dat. Să luăm exemplu din natură. Copacul este cine este. Nu mai este sâmburele din care a răsărit, nu mai este frunza care a căzut, nu este ramura care s-a rupt, dar toate acestea l-au făcut să fie cine este acum. În încheiere, dragii mei, dați-mi voie să vă spun că există o lege a karmei care mie îmi place foarte mult. Este a noua lege și se numește aici și acum. Iată cum sună. Citez. Privitul înapoi pentru a examina ceea ce a fost sau înainte pentru a ne îngrijora cu privire la viitor, ne împiedică să fim în totalitate aici și acum. Gândurile vechi, modelele vechi de comportament și visele vechi ne împiedică să avem altele noi. Am încheiat citatul. Oameni buni, nu lăsați trecutul să vă mănânce viitorul. Cu drag.